Bună ziua și bine v-am găsit la un prim tutorial de pe acest canal. Astăzi o să vă arăt cum să facem prețurile pentru un automat Bianchi de cafea, doar de cafea. În primul rând trebuie să intrăm în meniu. Vedeți, suntem în vânzare, trebuie să intrăm în meniu. Ca să intrăm în meniu, deschidem frumos aparatul, apăsăm butonul ăsta de pe placă, din gaură. Acum, mergem în față și vedem că ne-a apărut un cod. În cazul în care ați cumpărat un automat Bianchi recent, trebuie să știți că, mai mult ca sigur, codul dumneavoastră este 001 sau 002. 002 este un meniu mai complex, așa că o să mergem cu 002. Ca să-l facem codul 00002, în primul rând, trebuie să știm fiecare buton ce face și cu ce butoane lucrăm. În cazul în care aveți tastatură din asta de plastic, cum am eu aici, noi trebuie să lucrăm în felul următor. Minus zahăr, la mine, primul buton, adică este butonul care mărește. Butonul acesta liber este butonul care scade. Aici, al treilea butonul de cafea scurtă, mută cursorul la dreapta. Cafea cu lapte este Enter-ul și plus zahăr este ieșirea. Sau în cazul în care aveți automat de cafea, dar cu tastatură alfanumerică, butonul 1 mărește, butonul 7 micșorează, butonul 3 mută cursorul, butonul 9 este Enter-ul și butonul 5 este ieșirea. Acum, noi trebuie să-l facem codul ăsta 00002. O să apăsăm cafea scurtă sau al treilea buton, ca să vă fie mai ușor, la mine e cafea scurtă, ca să mutăm cursorul. Am mutat cursorul, acum apăsăm minus zahăr de 2 ori ca să îl facem 2. Și vedeți că mi s-a făcut 2. Acum o să apăsăm butonul 4, care la mine e cafea cu lapte, și am intrat în meniu. Alegeți meniu opțiuni. Acum, ca să ajungem la prețuri să le facem. Derulăm cu minus zahăr până la preț. Acum, aici la preț. Trebuie să înțelegeți în primul rând că nu aici vom aplica prețurile pentru fiecare băutură în parte. Aparatul are niște sloturi în el, mai exact 50, care ne permit să avem 50 de prețuri diferite. Mai întâi de toate trebuie programate, dar o să vedeți asta în momentul în care o să vă arăt cum trebuie să procedați în momentul în care doriți prețuri diferite pentru fiecare băutură. Acum, ca să facem toate prețurile la fel, foarte simplu, suntem la preț, apăsăm cafea cu lapte și am intrat în meniul de preț. Prețul 1 nu are treabă cu băuturile, este slotul numărul 1 de preț care are valoarea 1 leu. Acum nu e musai să corespundă valoarea cu numărul slotului. Eu pe ăsta pot să-l fac și 2 lei și 3 lei. Acum să zicem că eu cafeaua vreau să o programez la 3 lei. Foarte simplu, la slotul numărul 1 o să-i punem valoarea 3 lei. Apăsăm cafea scurtă ca să mutăm cursorul până la 1 și apăsăm minus zahăr ca să-l mărim. Dacă vreți să-l faceți mai mic, apăsați butonul de sub minus zahăr și vedeți că vă scade. Acum, îl avem prețul numărul 1, 3 lei, apăs cafea cu lapte să salvez și vedeți că îmi trece prețul numărul 2, care are valoarea 2 lei, dar asta nu ne interesează. E de ajuns, apăsăm plus zahăr să ieșim iarăși în meniu și mai apăsăm minus zahăr odată și intrăm în preț, liniuță, selecție. Deja treaba e foarte simplă, apăsăm cafea cu lapte odată ca să intrăm și vedeți toate la preț 1 e nu. Acum, dacă v-am zis, dacă vreți toate la fel, apăsăm minus zahăr să fie toate la preț 1, da. Și apăsăm odată cafea cu lapte și restul nu mai contează, deja puteți să apăsați plus zahăr de 2 ori. Dacă vrem să ne verificăm, pur și simplu apăsăm tastele. Vedeți, apăs tastele, el pe ecran îmi arată la toate 3 lei. În cazul în care nu doriți toate prețurile la fel, mai întâi de toate trebuie să intrăm iarăși în alegeți meniu preț, pentru că trebuie neapărat să verificăm dacă avem prețurile pe care dorim să le punem programate. Spre exemplu, să zicem că la cafea scurtă dorim 2 lei, la cafea lungă 3 lei, cafea cu lapte 4, cappuccino 5, moccacino 6. Le fac momentan până aici, după aia puteți continua până jos. Avem la preț. Intrăm cu cafea cu lapte, intrăm la preț și vedem că primul preț este 3 lei, cât l-am programat eu înainte. Acum eu normal când fac prețurile le fac ca valoarea să corespundă cu numărul slotului. Așa că, ca să-l modificăm, apăsăm cafea scurtă până licăre 3, da? Licăre 3, foarte frumos. Acum apăsăm butonul ăsta liber de sub minus zahăr ca să-l micșorăm și să-l facem 1 leu. Vedeți, s-a făcut 1 leu. Acum apăsăm butonul 4 ca să ne salveze. Deci
butonul ăsta crește, scade, mută cursorul la dreapta, salvează și trece mai departe. Ăsta e un fel de Enter și plus zahărul ne iese. Apăs cafea cu lapte să salvez și vedem că numărul 2 e 1,20 lei. Eu pe acesta îl doresc 2 lei. Apăs cafea scurtă până la 1, apăs minus zahăr o singură dată, apăs iar cafea scurtă ca să scap și de acești 20 de bani, pentru că eu vreau să elimin și apăs butonul ăsta liber de 2 ori. Vedeți, l-am făcut 2 lei. Acum apăs cafea cu lapte iar. Vedeți, 3-ul l-am 5 lei 60. Eu vreau tot 3 lei să-l pun să corespundă. Apăs cafea scurtă până licăre 5, butonul ăsta liber de 2 ori să fie 3, iar cafea scurtă să mut cursorul și butonul ăsta liber până îl facem 3 lei fix. Acum la 4, slotul 4 la fel. Să zicem de exemplu că dumneavoastră aveți restieră și doriți să puneți prețuri cu 50 de bani. Fără nicio problemă putem să punem la slotul 4, 4 lei 50. Și vă arăt acum cum facem. Apăsăm cafea scurtă până licăre 9 lei. Apăsăm butonul liber până îl facem 4 lei. Mai apăsăm o dată cafea scurtă și apăs minus zahăr și vedeți că l-am făcut 4 lei 50. Deci fără nicio problemă puteți pune ce prețuri doriți. Puteți să puneți și 100 de lei. Nu e nicio problemă. Apăs cafea cu lapte ca să salvez. Să trec mai departe. 5 o să-l fac tot. 5 lei cu cafea scurtă mutăm cursorul, minus 1 până la 5, iar cafea scurtă și iar cu minus 1 să facem 5 lei 50 de data asta, chiar cafea cu lapte să salvez, 6 lei e deja făcut. Nu mai umblăm, tot așa, vedeți, eu am făcut prețuri până la 15 lei. Normal, noi când vindem aparate, le facem până la 15 lei ca să aibă clientul acolo direct programate. Acum apăs plus zahăr o singură dată și ne-a scos în alegeți meniu preț. Acum, apăsăm minus zahăr odată și e timpul să aplicăm sloturile pe care le-am programat la fiecare băutură. Acum, la alegeți meniu, preț, liniuță, selecție. Foarte simplu, apăsăm cafea cu lapte să intrăm. Neapărat, dacă doriți prețuri diferite, toate la preț de 1 să fie dezactivat, să fie nu. Dacă l-aveți pe da, apăsați butonul ăsta liber de scădere și să fie nu. Foarte important. Dacă l-aveți da, degeaba modificați pentru că o să aveți toate prețurile la fel. Acum apăsăm cafea cu lapte, să trecem mai departe. Preț, selecție, preț 2, non, ăsta nu umblați la el. Apăsăm cafea cu lapte. Acum, preț, selecție 1. Cum ne dăm seama ce cod are fiecare băutură? Foarte simplu. Butoanele sunt numerotate astfel. Minus zahăr e 1, plus zahăr 2, ăsta liber e 3, 4, cafea scurtă 5, cafea lungă 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 și tot așa. Deci, ca să vă dați seama cum sunt numerotate, ele sunt în zigzag. Acum, preț selecție 1, cum v-am zis, este minus zahăr, nu mă interesează, nu vreau niciun preț pentru că nu e băutură minus zahăr. Apăs cafea cu lapte, mai departe, selecție 2, tot așa. O să mergem direct la 5, cafea scurtă. 3, 4, 5. Acum 5 îl vedem 1 leu. Eu doresc să-l pun pe acesta 2 lei, da? Ca să măresc, ca înainte minus zahăr, să urcăm în sus. Mergem la slotul numărul 2, care e 2 lei. Apăs cafea cu lapte să salvez. La 6, 2 liniuță 2 lei. E cafea lungă acesta. Să zicem că acesta îl vreau diferit, că e cafea scurtă, cafea lungă, vreau un preț mai mare, că e mai mult. Apăs minus zahăr și e 3 liniuță 3 lei. Acum cafea cu lapte să salvăm. Acum, 7 lei este 4 lei 50, adică cafea cu lapte. Să zicem că și pe acesta vreau tot 3 lei. Apăs butonul ăsta liber ca să mergem la 3, pentru că slotul 3 are 3 lei la mine. Cafea cu lapte, să mergem mai departe. Acum la numărul 8, suntem la 5, 6, 7, 8, cappuccino. Cappuccino e 5 lei 50, vreau să-l las așa, apăs direct cafea cu lapte, nu mai umblu, cafea cu lapte. 9 lei, vedeți, slotul 16, 2 lei 50, eu nu vreau 2 lei 50, să zicem că vreau să-l fac 8 lei. Apăs butonul ăsta liber, îl apăs și vedeți cum 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8 lei. Și apăs cafea cu lapte și vă trecem mai departe. Asta faceți până la 30. După care apăsați cafea cu lapte după fiecare schimbare pe care o faceți în meniu, neapărat ca să vi se salveze. Dacă apăsați plus zahăr fără să apăsați cafea cu lapte, nu vi se salvează. Apăsați plus zahăr după ce ați terminat. Plus zahăr, vedeți, și încă o dată. Acum este în vânzare. După ce ați ajuns în vânzare, puteți să le verificați cum am făcut înainte. Fără bani pe ecran, pur și simplu apăsăm tastele pentru fiecare băutură. Cafea scurtă 2 lei, cafea lungă 3 lei, cafea cu lapte 3 lei, cappuccino 5 lei 50, mochaccino este 8 lei. Exact cum le-am programat,
așa trebuie să le programați și voi, așa trebuie să vă și arate aparatul, nu trebuie să vă arate alte prețuri. Dacă vă arată alte prețuri, înseamnă că undeva ați greșit și trebuie să o luați iarăși de la capăt să verificați unde este greșeala. Cam asta este tot, sper că v-a fost de ajutor. Dacă vreți puteți să vă abonați pentru că eu să mai postez tutoriale pentru aparatele Bianchi în care o să vă arăt cum să rezolvați anumite probleme care pot apărea la ele sau cum să mai faceți anumite programări pe viitor. Vă mulțumesc frumos, o zi frumoasă vă doresc, la revedere!